batalion. Stai! Onorată asistență, urmează defilarea batalionului 2 manevră Yellow Scorpions. Batalion Voineț! Batalion Drept! Pentru defilare! Cu onorul spre dreapta! Înainte! Marș! Prin fața dumneavoastră defilează comandantul batalionului 2 manevră Yellow Scorpions, locotenentul colonel Dan Cristian și drapelul de luptă al batalionului 32 Infanterie Mircea din Timișoara. Urmează statul major al batalionului 2 manevră, care are misiunea de a planifica și conduce acțiunile subunităților luptătoare. Statul major este condus de către locotenent colonel Liviu Stoica. Prin fața dumneavoastră defilează acum compania 1 Infanterie, comandată de locotenentul Cosmin Jian, ofițer cu o bogată experiență în teatrul de operații Afganistan. Prezintă onorul compania 2 Infanterie, comandată de locotenent Mihai Murgoci, care se află la cea de-a 3-a participare la o misiune externă. În compunerea companiei se află militari cu o bogată experiență în teatrul de operații Kosovo, Irak și Afganistan. Urmează compania 3 Infanterie, comandată de majorul Liviu Gaiță, ofițer care se află la cea de-a 2-a participare la o misiune externă. Comandanții de plutoane sunt capitanul Adrian Boilă, sublocotenent Grigore Motofela, locotenent Daniel Galben și sublocotenent Răzvan Pălier. Prin fața dumneavoastră defilează acum compania Sprijin Luptă, comandată de locotenent Sorin Staicu, care este constituită din militari pe diferite arme și specialități ce vor sprijini prin cunoștințele și deprinderile dobândite subunitățile luptătoare. Comandanții de plutoane sunt următorii: sublocotenent Magdalena Bucălie, locotenent Bogdan Vasilian, sublocotenent Oana Gavrilă, sublocotenent Alexandru Olaru și locotenent Sergiu Cantor. Prezintă onorul compania Sprijin Logistic, comandată de locotenent Gemenariu Octavian. Subunitatea este destinată pentru transportul, aprovizionarea și mentenanța necesară subunităților în teatrul de operații, având comandanți de plutoane pe plutonierul ajutant Gheorghe Căldăraru și maestru militar clasa 1 Marius Necula.